Serviciile cu amănuntul și cu ridicata reprezintă unul dintre sectoarele cele mai importante ale economiei Uniunii Europene și ar trebui să joace un rol important în stimularea creșterii și a creării de noi locuri de muncă conform obiectivelor strategiei Europa 2020. Acest sector reprezintă 11% din PIB-ul Uniunii Europene și 29% din IMM-urile europene și în cadrul acestuia lucrează aproape 33 de milioane de persoane, fiind oferite posibilități de angajare în muncă, în special pentru tineri, femei și pentru persoanele cu un nivel al competențelor sau al calificărilor mai redus. Cu toate acestea, rămân o serie de obstacole care împiedică buna funcționare a aprovizionării transfrontaliere, accesul consumatorilor la servicii cu amănuntul transfrontaliere și intrarea pe piața a comercianților cu amănuntul. Acțiunile din cadrul Planului European de Acțiune în domeniul comerțului cu amănuntul se referă la 5 priorități esențiale. Mai multă putere pentru consumator printr-o mai bună informare, relații comerciale mai echitabile și mai durabile de-a lungul lanțului de aprovizionare cu produse alimentare și nealimentare, crearea unui mediu de lucru mai bun, de exemplu printr-o mai bună corelare între nevoile angajatorilor și competențele personalului, asigurarea unei legături mai bune între comerțul cu amănuntul și inovare și îmbunătățirea accesibilității la serviciile cu amănuntul prin promovarea unui schimb de bune practici între statele membre cu privire la planificarea comercială și spațială.